Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru primele 5 zile ale lunii iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate, nu știu, ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ce va rezona cu voi. Și desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți alături de mine prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Gemeni. Ia să vedem. Ce trebuie voi să știți? Avem, ia să vedem, una decât ceva care merită efortul, o provocare, ia să vedeți, e o provocare aici. Să știți că ceva merită efortul pentru că veți descoperi lucruri interesante vis-a-vis de o situație. Da. Ceva o să vă stârnească curiozitatea, să știți. Și veți înțelege și mai bine că sunteți într-o fază sau sunteți pe punctul ca multe alte informații să iasă la suprafață. Există aici ceva care vă provoacă, ori o situație, ori o energie, ori chiar și o propunere, o ofertă, da? Care voi o vedeți ca fiind de creștere și că chiar merită efortul să, cum să spun eu, să îmbrățișați această ofertă, această provocare. Doar că în același timp este o fază la care bine ar fi totuși să nu vă grăbiți, pentru că veți descoperi lucruri importante vis-a-vis de această ofertă, vis-a-vis de această situație. Încă nu știți chiar totul. Haideți să vedem. De fapt, este un îndemn mai mult de a nu vă grăbi. Mai așteptați un pic, nu mai durează mult. Bine ar fi, e ca o fază ascunsă deocamdată, în care nu toate lucrurile ies la suprafață dintr-o dată, ele vin pe parcurs. Hai să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Gemeni în perioada 1-5 iulie, atât pe plan profesional, financiar și sentimental. Să vedem. Bun, și avem moderația, nebunul, 4 de bâte, 10 de spade și surpriza perioadei. Hai să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, moderația pentru dragii mei din Gemeni, perioada 1-5 iulie. Clarificăm nebunul, te rog. Este ceva pe partea banilor. Acum vedem, clarificăm nebunul, te rog. Da, într-adevăr, se pare că voi sunteți foarte convinși că această ofertă, că această persoană este ce trebuie.
Clarificăm 10 de spade. Ia să vedem de ce cei singuri sunteți așa supărați. 10 de spade, te rog. Clarificăm 10 de spade. Clarifică 10 de spade. Da. Și clarificăm surpriza perioadei. Surpriza perioadei. Am să sară, n-am mai văzut. Bun. Haideți să vedem acum. Dragii mei, pe plan profesional avem aici zodia Săgetător, Leu sau Berbec. Acum, care este situația? Voi sunteți într-o perioadă destul de echilibrată în care, în afară de faptul că evitați să vă implicați în scandaluri, că e la locul de muncă, cu șefii, cu colegii, nu contează tot ce ține de viața asta profesională, încercați să fiți cât mai imparțial și chiar poate să gestionați, să zicem, anumite conflicte care pot apărea la muncă. Lucrați destul de bine în echipă și în permanență cumva încercați să găsiți un echilibru acolo în locul în care voi vă desfășurați activitatea. Acum, e posibil ca anumite personaje la locul de muncă să aibă tot felul de păreri diferite, idei diferite și tocmai de aici voi să fiți puși în situația de a media aceste tensiuni, aceste conflicte. Pe de altă parte, se pare că sunteți mult mai răbdători în ceea ce privește planul vostru, proiectul vostru, care vă dați seama că cere, adică realizați, știți deja că cere un pic de timp pentru ca el să se dezvolte, e ceva pe termen lung, legat de cariera voastră profesională și voi știți lucrul ăsta și știți de asemenea că ce crește lent și bine este cel mai bun, ca să spun așa. Ce legătură are acest cavaler de bâte? Pentru că de aici provine această energie a moderației. Cavalerul de bâte pe partea muncii îmi vorbește de dorința de a acționa foarte rapid. Ați fost destul de impulsiv în ultima vreme. Poate chiar v-ați lansat o anumită campanie, un anumit produs, o inițiativă foarte inovatoare, aș spune, sau cel puțin pentru voi, nouă. Ați avut foarte mult curaj, ați fost dispuși să încercați lucruri noi, dar v-ați dat seama că odată ce acționezi impulsiv, atunci se pot comite și erori, greșeli, din grabă, nu din altceva, și cumva poate v-ați concentra mai mult pe viteză decât pe planificarea în sine. Așa. E cumva tot pățitul priceput, să spunem așa, lucru care vă face acum să fiți mult mai echilibrați. Și asta cu atât mai mult cu cât poate unii dintre voi chiar aveți ascendent pe zodii de foc, în speță Săgetător, dar poate să fie și Berbec sau Leu. Pe partea bănuților avem un nebun. De unde provine nebunul ăsta? Păi provine dintr-un sprijin venit poate de la o energie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, un sprijin care vă va dat așa un curaj nebun, mai ales celor care poate aveți, așa cum bine am văzut, o legătură cu zodiile de foc, în speță pe partea banilor zodia Leu. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că nu știu, sunteți, este cineva care cumva de fiecare dată are bani. Te miri de unde îi scoate. Pe de altă parte, este cineva care vă va oferi o stabilitate, o anumită siguranță materială. Posibil, unii dintre voi, dat fiind că avem totuși nebunul aici, eu aș zice că voi, chiar dacă vreți să vă riscați, nu știu, să împrumutați bani, să câștigați bani din ceva nou,
Poate vreți, nu știu, să vă ocupați de tot felul de tranzacții cu bijuterii, cu aur, ce știu eu. Orice ce n-ați făcut până acum. Există tendința asta de a face ceva nou, de a scoate bani din ceva nou. Din câte văd eu aici, este o decizie totuși în care voi luați în calcul și anumite riscuri. Adică nu e ca și cum nu știu în ce mă bag. Nu. Sunt văzute aceste riscuri, sunt analizate. Asta se numește un fel de... Eu acționez ca un nebun, dar de fapt o fac matur. Pentru că aici se vede clar o maturitate în acțiunea voastră legată de bani. Adică nu acționează chiar așa, oricum. Și asta, cum am mai spus, poate implica o nouă sursă de venit care prezintă anumite riscuri, dar pe care voi le puteți manevra, să spunem așa. Sau poate, nu știu, să vă intrați așa într-o felul de colaborări un pic mai neobișnuite, cu oameni cu care n-ați mai avut de-a face, poate. Sau chiar dacă îi cunoșteați, pe planul ăsta financiar nu ați avut niciun fel de interacțiune. Dacă vorbim de relație, avem un 4 de bâte, vine la un 10 de cupe, dragilor, în această perioadă e posibil să aveți oricum vreun eveniment fericit în familie, că vă căsătoriți, vreo nuntă, vreun botez, ceva, sau voi mergeți la o nuntă în familia voastră mare, da? Aici mie mi-apare un eveniment, un moment de bucurie, un moment în care pur și simplu există o armonie, puteți petrece poate, nu știu, o aniversare, facem 10 ani de când ne-am căsătorit sau ceva ce faceți împreună. Da? E sentimentul ăla de siguranță, de încredere între parteneri. De unde provine? De la 10 de cupe, desigur, care ne vorbește de o relație plină de iubire, o relație plină de armonie, o familie fericită, poate o comunicare foarte deschisă, un sprijin reciproc și, desigur, momente de bucurie împreună. Da? E o împlinire maximă din punct de vedere emoțional. Pe de altă parte, la polul opus, avem pe cei singurei. Voi, dragilor, sunteți necăjiți. De ce? Ceva se termină. Sau ceva tocmai s-a terminat cu luna aici. Lumea, îmi cer scuze. Orică sunteți, nu știu, posibil să fi pierdut pe cineva. Pentru că voi vroiați ceva perfect. Sau vroiați poate acea perfecțiune care, din păcate, de multe ori, nu este decât o utopie, nu este decât ceva irealizabil. Pentru că aici ceva clar s-a încheiat. Aici ceva s-a încheiat și tocmai pentru că voi ați devenit poate prea selectivi. Și pe de altă parte, poate ați pierdut ceva pentru că ați fost mai mult concentrați pe realizări personale și mai puțin pe viața voastră sentimentală. E clar că aici ceva s-a încheiat. Deja parcă nici nu mai contează motivele, dar vouă va duce o suferință. E ca și cum mai zice, și nu prea voi opuneți o rezistență în a accepta acest sfârșit. Sau sunteți în perioada aia de tristețe temporară, să-i spunem. Dar e clar că o relație s-a încheiat, cumva nu este ușor să vă eliberați de acest lucru. E posibilă, cum am mai spus, o rezistență din partea voastră în a accepta că, din păcate, lucrurile așa au fost și că nu prea mai puteți face nimic. Aici mai putem vorbi și de cineva care, că nu e lumea, e împărăteasa, dar indiferent cum, clar aici se termină ceva, cineva din zodia Taur, posibil,
m-a dus în eroare și am și ochii un pic obosiți cu scrisul ăsta aici, nici ochelare nu mai mă ajută foarte tare. Dar indiferent cum, e clar că voi, aici ceva s-a pierdut cu împărăteasa. E ca și cum ai zice, e același lucru. Orică ați fost prea selectiv, orică ați așteptat prea mult, orică poate, nu știu, v-ați implicat prea mult clar că aici e o dezamăgire profundă. Sau poate dezamăgire vis-a-vis de această energie. Zodie de Taur nu e obligatoriu decât pentru cei care rezonați cu această zodie. Este cineva care să știți că vrea stabilitate. Surpriza săptămânii o aduce un rege de cupe, zodii de apă, rac, pești, scorpion. O veste bună, care în urma unui eveniment plăcut alături de prieteni sau de anumiți membri de familie. Acest rege de cupe vorbește de ceva care îți aduce un echilibru emoțional aici. Cineva va acționa foarte diplomat. Cineva va acționa foarte diplomat la un anumit eveniment, lucru care va soluționa posibil un anumit conflict sau pe voi vă va ajuta să luați o decizie cât mai echilibrată, cât mai bună. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi, dragilor, din Taur. Din Gemeni, îmi cer scuze, am rămas cu... Nu știu de ce, dar îmi persistă zodia asta, Taur, în cap. Deci, un mesaj final pentru voi, dragii mei, din Gemeni. Ia să vedem. Podul curajului tăcut și drumul care te găsește. Haideți să vedem. Primul mesaj, o perioadă de tranziție, de curaj, o perioadă de trecere. De multe ori curajul este atât de simplu, mai ales dacă pui un pas înaintea celuilalt. Adică să luați lucrurile încetul cu încetul și să nu vă grăbiți, pentru că graba de multe ori strică treaba, cel puțin în această perioadă. Și aici vedem de fapt această energie de mai așteaptă puțin și nu trage concluzii pripite sau decizii pripite, un picuț de răbdare. Mai avem de asemenea mesajul drumul care te găsește, destin, ghidare și aliniere. Câteodată drumul apare doar atunci când ești pregătit să mergi pe el. Așa cum bine am văzut și cu această energie. Se deschid posibil niște oportunități de creștere și știi cum e că destinul, viața, universul, Dumnezeu, cine vreți voi, în funcție de fiecare ce credință are, îți arată, te îndrumă, dar face jumătate de drum, ca să zicem așa, și noi la rândul nostru trebuie să parcurgem, să ne întâlnim la jumătate. Tocmai de aceea câteodată soluțiile, ofertele, propunerile apar atunci când noi suntem pregătiți să le analizăm, să le luăm și să beneficiem de ele. Așa că nu trebuie să vă speriați, trebuie decât să o luați pas cu pas. Bun, dragii mei,
Cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru aceste prime 5 zile din iulie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca credința, pacea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.